ne jucăm Minecraft. Cred că vă place intro-ul meu. Stați numai puțin să închid și eu ușa și mă scuzați pentru că se aude chestiile pe fundal, dar sunt sigur că vă place intro-ul meu. Credeți-mă, lăsați un like pentru el. Credeți-mă, m-am chinuit foarte, foarte mult la el. Sper că s-a văzut bine acolo. M-am chinuit foarte, foarte mult și îmi place. Dacă vă întrebați, eu sunt de la 3 ca să-mi fac intro. De la 3 și 40 de minute. Nu este chiar foarte mult, dar e ok. Bun, hai să ne mutăm. Noi ne mutăm acum. Bun. N-avem nicio textură. Cum e fraza asta? N-avem noi nicio textură. Hai că ne băgăm noi acum o textură șmecheroasă. Aici Christmas Editions. Asta. Nu pot să-l mai pun. What? Minecraft. O băgăm pe asta. What? De ce nu pot să le pun? Ia. E lag. Dar nu înțeleg de ce nu pot să le pun. Nu pot să pun nimic. Asta e în episodul nostru de astăzi. O să ne jucăm fără nimic. Fără nicio textură. Așa. Să vedem ce facem și noi. Că vreau... Uite, fix aici, perfect. Uitați, fix aici. Fix aici. Ne umplem noi aici cu dirt și ne facem aici o casă, ok? Hai să ne punem asta și cu asta aici. Asta aici. Punem pe shift. Așa, așa. Și acum ia să vedem, am dirt. Nu prea am dirt. Dar o să mă apuc și de casă acum. Nu o fac tot. Bun. Două am pus în partea aia, nu? Nu, una. Păi, nu, o să punem aici două pentru că aici vine colțul. Da, așa, bun. Asta e o casă așa micuță de început. Și o să facem cu două uși. Ca să fie simetrică. În episodul trecut eu am pus... am luat foarte, foarte mult... de fapt nu aici. Ba da, da. Am luat foarte mult lemn. 1, 2, 3, 4. Ce naiba? Păi ce facem mai băieți aici? Aici punem. Aici umplem. Niciodată n-am lăsat spațiu în spate aici și nici nu o să las. O să mai trebuiască să mai găsim o singură chestie. Nisip. Băgăm aici. Așa. Hop. Hop, hop, hop. Gata. Așa. Aici o să punem așa. Și pe aici așa o să vină geamurile, da.
Bă, frate, Doamne, câte flori și câte chestii am prin casă. Aia e sora mea, dacă mă întrebați, da. N-am ce să-i fac, tipă. Așa, hai să ne facem acoperișul. Bine, o să-l fac un acoperiș plat, pentru că nu mă complic, nu am chef deloc să mă complic. Cum ați văzut și în episoadele trecute la cealaltă mapă, la prima mea mapă, nu, chiar nu am făcut un acoperiș la casă, pentru că chiar nu vreau să mă complic. Și n-am de ce. Mă mănâncă urechea. Bun. Este să facem noi o chestie. Nu pot. Că o facem. Dacă putem. Așa, acum să punem uși. Nu știu. Niciodată n-am înțeles de ce îți dă 3 uși. Nu, aici nu punem lemn. Punem de-asta, geam. Să fie așa cu geam. Bun. Acum o să trebuiască să ne facem o lopată și să mergem după geam. Neapărat că ne trebuie geam. Ne trebuie geam. Hai să găsim geam. De ce zic geam? Hai să găsim nisip. Uite, mă. Am găsit. Și nisip. Îl iau pe tot ăsta, că sigur mi ajunge. Așa. Bun. Yay! Asta trag și eu mai în față, mai în pat, așa, pentru că, da, eu stau în pat când filmez. Și filmez pe la 4. Așa, acum avem și noi vacanță, e Jujuc. Jujuc, tătuțu. Dacă întrebați, da, mă uit la Trex. Și e gamerul preferat gamerul preferat. Și dacă te uiți Trex la acest episod, să știi că ești gamerul meu preferat. Mai ales, mai joacă și tu mai mult Scrap, frate. Cum e seria aia, chiar îmi place de Scrap. Da. Duceți-vă la el, adică chiar face o treabă super bună față de mine. Și a făcut și de gaming. Chestia de mă, uite cum se numea. Hai să-i zicem platou de gaming, ok? Așa, acum stăm să... Încă unul. Așa. Să facem gles. Nu știu dacă o să-mi ajungă, dacă nu mi ajunge. Și gata. Așa. Mănâncă nasul. Așa. Nu, clar nu mi-ajung. Și aici nu vreau să-mi rămân așa. Dar eu să-și acopăr. Până spar eu asta, să mai facem una. Bun. Nu mai primez mesaje de astea, bă, că nu mai am spațiu, bă. Vreau să-mi bag un card de memorie în telefon.
da, țipete, peste țipete. Bun, am terminat căsuța noastră. Verifică. Aoleu, da, bunici ăștia. Aoleu, au început tot să țipe fix când încep eu să filmez, gata, li se pune pata. Până acum nu știți ce liniște a fost, gata, încep să filmez, li se pune pata. Băi, deci mă enervează. Acolo. Așa. Aici o să vină un pat și aici o să vină un pat. Aici o să vină un chest și aici o să vină un chest. Nu știu unde, nu, aici, pe aici, așa, aici și aici o să vină un chest, un double chest și aici și aici. Da, chiar vreau să fac asta. Nu mai pot să mai fac. Of! Mă duc după lemn. Pun pauză și o să revin, ok? După ce iau și eu niște lemn, ok? Ne revedem. Am revenit, tăiem aici, încă mai tăiem la copaci. Ok. Mai avem un lemn pe aici. Avem deja 22. Ok, n-ajung. Credeam că am intrat în ăla mare. Bun. Așa. Prelucrăm. Cât am făcut? Aoleu, am făcut mai multe decât îmi trebuia. Hai, frate. Toți fac joc de mine. Ce fac eu cu asta? Ia să-ți am un seed. Hai cu un seed. Hai, frate, n-am un seed. Pentru găină. Că l atrag în casă. Găină! Stai așa să iau și un seed. Nu fugi. Mamă, la fix. Găină, vină încoa. Hai. Hai, tată, hai. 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 Hai că te fac găină de casă. Hai încoa. Haide. Așa, gata, bravo, fata, bravo. Bine, eu glumesc. Bravo. Și dacă vă întrebați, nu o să mai bag pe nimeni în seria asta. Pentru că este la sfârșit o să bag pe cineva, nu știu, dar, nu știu, deocamdată nu. Atât. Aici o să-mi fac ceva eu subteran, așa. Bun. Nu, n-am făcut bine ce am făcut. Aoleu, și eu cum mai mă sui sus. Pun blocuri. E bine că am și mult lemn, știți? Pentru că vreau să-mi fac scări. Băieți, nu mai avem timp. Noi ne revedem data viitoare. Eu am fost Andrei. Nu uitați să lăsați un like și un coment, un share și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!